Doamne, îți mulțumesc pentru binecuvântările pe care mi le-ai dăruit în această zi. Te rog să mă ierți pentru greșelile și neîmplinirile mele din această zi. Acoperă-mă cu harul și iubirea Ta în timpul nopții ce va urma. Binecuvântează-mă pe mine și pe cei dragi. Ocrotește-ne de orice primește și primește-ne în grija Ta. Îți încredințez visele și planurile mele pentru ziua de mâine și călăuzește-mă pe calea Ta. Ajută-mă să fiu mai bun, mai înțelegător și mai iertător față de cei din jurul meu. Păstrează-ne sub ocrotirea Ta în timpul somnului, ferindu-ne de orice rău și aducându-ne pace și odihnă. Îți mulțumesc pentru ziua ce a trecut și te rog să fii cu mine în fiecare clipă a vieții mele. Amin. Doamne ajută!